Salutare oameni buni, sper că aveți o zi minunată și poftă de gătit, pentru că astăzi vreau să vă arăt cum să faceți cele mai bune, cele mai fragede și cele mai lipicioase aripioare de pui, pentru că eu m-am murdărit pe mâini atunci când le-am mâncat și sunt sigur că și voi o veți face. Este o rețetă a lui Jamie Oliver, aripioare de pui Gangnam Style. Le-am servit cu orez brun, cu varză pak choi, am pus și puțin ardei iute, preparatul a fost extraordinar de bun și sunt sigur că și vouă o să vă placă. Dacă vreți să vedeți cum am făcut acest preparat, ingredientele ca de obicei le veți găsi în descrierea acestui videoclip, iar pentru modul de preparare nu trebuie decât să rămâneți cu mine pentru a vedea cum se face pas cu pas. Sunteți pregătiți? Haideți să începem! O să încep cu aripioarele pentru că acestea vor trebui să stea la cuptor aproximativ 50 de minute, așa că am să iau fiecare aripioară în parte, am să-i tai pielea din centru și am să-i troznesc articulațiile pentru ca aceasta să se îndrepte. După care iau o tavă în care să-mi încapă toate, stropesc tava cu puțin ulei de măsline, așez aripioarele, peste ele adaug 2 lingurițe cu vârf de condimente China 5 ingrediente, chiar așa o să le găsiți în magazin, condimente China 5 ingrediente, eu nu mai am ambalajul original pentru că le transfer în caserole. Sare. Am să le amestec puțin cu mâna pentru ca aripile să se îmbrace în condimente. Pun deasupra o folie de aluminiu. Și bag tava în cuptor la 180 de grade pentru aproximativ 50 de minute. Între timp spăl orezul brun, îl pun într-o oală, adaug peste el apă, puțină sare, pun capacul oalei și fierb orezul așa cum scrie pe ambalaj pentru 20-25 de minute la foc mediu. Am să fac acum și glazura pentru aripioare. Pentru asta rad într-un castron o bucată mică de ghimbir. Pun peste o lingură de sos de soia, o lingură de miere lichidă, 2 linguri de sos de roșii, puțin piper și le amestec. Dacă aveți mai multe aripioare, faceți desigur mult mai mult sos, nu atât cât am făcut eu. Îl dau acum deoparte, feliez câțiva căței de usturoi, un ardei iute roșu, două verze pak choi, și am să le las și pe acestea deoparte până când aripioarele vor fi gata. Când orezul este gata, am să-l scurg dacă mai are apă și am să-l pun pe o tavă pentru ca acesta să se răcească. În cele 50 de minute s-au scurs, îndepărtez folia. Pun glazura peste aripioare. Și bag tava din nou în cuptor pentru încă 30 de minute sau până când aripioarele devin aurii, întorcându-le și ungându-le cu glazură la fiecare 5-10 minute.
Când aripioarele sunt gata, am să le scot din cuptor. Le pun pe un platou. Peste ele adaug semințe de susan. În tavă pun o ceașcă de apă, pentru că acest sos am să-l folosesc la orez, fiind foarte aromat. Amestec și râcâi bine ce s-a lipit pe fundul tăvii. Dau drumul la aragaz. Este de ajuns cât acest sos să se îngroașe puțin. Apoi dau tava la o parte și o pun din nou în cuptor, pentru că acesta este încă cald. Pe foc pun o tigaie încăpătoare. Adaug în ea ulei de măsline. Aici am să lucrez în tranșe, pentru că nu-mi place să pun în tigaie atât de mult. Așa că am să pun puțin usturoi, puțin ardei iute, varză pak choi. Le călesc pentru un minut. După care adaug orezul. Amestec. Las orezul să se încălzească, amestecându-l cu varza, ardeiul iute și usturoiul. După care îl dau într-un colț al tigăii. Sparg un ou în locul rămas liber și îl amestec până când acesta este gătit bine. Nu va dura mult, aproximativ un minut, după care îl amestec cu orezul. Adaug puțin sos din tavă. Combin totul. Și este gata. Pun orezul pe farfurie. Aripioarele lipicioase. Pentru că am pus ardei iute, am să stropesc cu puțin lime. Și cam asta a fost tot. Acum nu mai rămâne decât să vă bucurați de această rețetă de aripioare fragede, dulci, cu glazură lipicioasă, pe care sunt sigur că o veți savura. Am să și gust. O rețetă extraordinar de bună, orezul îmi place foarte mult, iar aceste aripioare sunt senzaționale. Sunt fragede, sunt aromate, iar glazura este extraordinară. Sunt sigur că această rețetă vă va face să vă murdăriți mâinile. Extraordinar de bune. Dacă v-a plăcut rețeta, apăsați butonul de like, astfel încât videoclipul să fie propus și altora și vă încurajez să lăsați și un comentariu dacă aveți propuneri, întrebări sau păreri. Atât din partea mea astăzi, eu vă spun acum poftă bună și până data viitoare, la revedere!